Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Continuăm să cercetăm Scriptura, să studiem această carte, Estera, și am ajuns să vorbim despre un de lemn, cum ei știu. Din nou, dacă nu ai ascultat de ieri, de alaltă ieri, nu o să repet ce am zis acolo, va trebui să înaintez, dar continuăm cum ei știu. Și ieri alaltă am vorbit de un de lemn, ieri ți-am vorbit de o strălucire. Și astăzi vreau să-ți dovedesc că chiar este vorba de o strălucire. Cum ei știu? Din cauza unei străluciri. De ce unii te urăsc fără să nu faci nimic? Din cauza unei străluciri. Înainte să citesc textul de azi, aș vrea să-ți împărtășesc o întâmplare care mi s-a părut destul de interesant. A fost un moment, nu știu dacă mai există aparatul respectiv, dar cineva, o firmă a creat un aparat care avea să fie vândut extraordinar, avea să facă foarte multe vânzări, dar a fost interzis. Aparatul ăsta, cel puțin în câteva țări din Europa, nu este legal acest aparat. De ce facea acest aparat? Aparatul era pentru cei care aveau magazine asta de dimensiune mici, magazine de cartier, cum ar veni, și care uneori erau îngrijorați sau se simțeau inconfortabil când se aduna un grup de tineri lângă magazinul lor, că uneori dacă, de exemplu, începea o batalie așa, putea să li se spargă geamurile, lucruri de genul ăsta, vandalism și așa mai departe. Și atunci erau cutie care era vândut la astfel de șef de magazin, oameni care aveau un magazin de genul ăsta. Și ei ce trebuia să facă era doar să pună cuția respectiv, să o pornească și cuția respectiv emitea un sunet care îi deranja pe tine, dar nu pe cei dincolo de 30 de ani. Un sunet destinat specific pentru o anumită vârstă, între vârsta, nu știu, de 17 până, nu știu, la 25, vârsta, nu mai știu exact, dar era un interval de vârstă, doar ei puteau să fie deranjat de acest sunet. Și exact, o să spui exact ca fluierele împotriva câinilor, exact. Doar că aici ce m-a uimit era pentru oamenii de un interval de vârstă stabilit. Extraordinar. Deci, poți să nu auzi un sunet fizic din cauza vârsta ta. Tu nu l-auzi, dar un altul care e mai tânăr l-aude. Deci, fizic, există sunete, bine, asta știm, există sunete care le captează doar câini și omul nu le captează, dar sunt sunete fizice. Există lumini care ochiul nostru nu le vede, dar sunt fizice. Bun. Dacă un sunet fizic, pentru că e la nu știu ce frecvență, și se poate și calcula, ok,
vrem să audă doar tineri, punem frecvența asta și audă doar tineri. Și cei mai în vârstă nu aud sunetul respectiv. Dacă se poate face asta cu un sunet fizic, dar despre lucrurile spirituale, care sunt, dar care nu le percepem. Pentru că chiar și lucrurile fizice care sunt, nu le percepem pe toate. Fiecare copil al lui Dumnezeu are o strălucire. E imposibil să vină Dumnezeu în viața ta să nu ai o strălucire. Ai o strălucire. Însă există diverse tipuri de strălucire. Din cauza strălucirii tale, unele persoane te urăsc fără să le faci nimic. Și spui, n-am făcut nimic, nu știu de ce mă urăsc, nu știu de ce la serviciu sau la școală, ăștia sunt împotriva mea, dar n-am făcut nimic. De fapt, nu e chiar adevărat. Ai făcut ceva. Ai strălucit. Dar la fel cum Moise strălucea și nu știa, mulți copii al lui Dumnezeu strălucea și ei nu știu și se uimesc când vine ura și împotriva zic, dar n-am făcut nimic, ba da, ai făcut ceva, ai strălucit. Și ce? Să ne temem să strălucim? Nu să ne temem să strălucim. Cum? Să ne temem. Nu, trebuie să strălucim. Trebuie să strălucim. Hai să citesc un pasaj. Unele persoane, dacă chiar sunt sincere, o să-ți spună, știi că te urăsc, dar nu știu de ce. Trimite proteina aceasta și spui, te asculte asta, o să știi de ce mă urăști fără să știi. Ok, 1 Corinteni 15, hai să citesc ceva. Biblia spune așa, ca să nu crezi că vine de la mine, hai să citesc ceva. Versetul 1 Corinteni 15, versetul 40. Tot așa sunt trupuri cerești și trupuri pământești. Dar alta este strălucirea trupurilor cerești și alta trupurilor pământești. Deci, și lucruri pământești au o strălucire. Dar lucrurile trupurilor cerești au o altă strălucire. Trupurile pământești și ele au o strălucire. Da? Și apoi continuă versetul 41. Alta este strălucirea soarelui, alta este strălucirea lunii și alta este strălucirea stelelor. Aici avem 3 categorii. Strălucirea stelelor, strălucirea lunii, strălucirea soarelui. Și le pune în ordine de puterea de strălucire. Începe cu soarele, apoi luna, apoi stelele. Dar apoi merge sub o subcategorie și că zice așa. Și chiar ăsta se deosebește în strălucire de alte stele. Dar pune 3 categorii mari. Strălucirea soarelui, strălucirea lunii, strălucirea stelelor. Dar la strălucirea stelelor sunt multe subcategorii pentru că ne spune, dar de fapt, chiar când vorbim de strălucirea stelelor, și o stea diferă de o altă stea în strălucire și zice așa, așa este l'învierea morților. Când se pune întrebarea cu ce trupuri oameni vor învia. Dar arată un principiu aici. Există diverse categorii de strălucire. Diverse categorii de strălucire. Și ziceam că cum ei știu din cauza strălucirii. Pentru că chiar Scriptura zice, ei vor străluci. Hai să citesc asta. Uite, de exemplu, ce citim în cartea lui Daniel. Daniel 12 cu 3. Cei înțelepți vor străluci ca strălucirea cerului și cei ce vor învăța pe mulți să umble în neprănire vor străluci ca stelele în veac și în veci de veci. Cei înțelepți vor străluci.
Și Domnul Iisus chiar zice în Matei 13:43, atunci cei neprianiți vor străluci ca soarele în împărăția Tatălui lor. Scopul lui Dumnezeu este să strălucim la înviere ca soarele. Dar o să vezi orice lucru din veacul viitor începe de aici. Orice lucru din veacul viitor începe într-o anumită formă aici pe pământ. În viața copiilor lui Dumnezeu. În Apocalipsa citim, de exemplu, de frunzele pomilor care vor folosi la vindecarea neamurilor. Vindecare de la Dumnezeu există acum și în viața creștinilor. Și aici, bineînțeles, trebuie să zic, nu am zis că nu mergem, creștinii nu se duc la doctor, la spital. Nu asta am zis. Am zis că pentru că în viitor va fi vindecare și acum Dumnezeu vindecă. Sunt niște, cum să zic, e o pregustare a ceea ce va veni, dacă vrei, nu știu cum să zic asta. Pentru că în cerul, împărăția cerurilor, nu este mâncare, este băutură, este bucurie, este pace în Duhul Sfânt, deși nu suntem încă în veacul viitor, dar deja în acest veac suntem îndemnați, bucurați-vă, iar zic bucurați-vă. Deja în acest veac putem zice și pace și bucuria este pus în inimile noastre prin Duhul lui Dumnezeu. Deși nu suntem încă în veacul viitor, care vine unde zice împărăția lui Dumnezeu este pace și bucurie în Duhul Sfânt, nu o să-mi spui, ok, o să aștept să mor ca să am pace și bucurie. Dar e clar că pace și bucurie în Duhul Sfânt în veacul viitor va fi ceva cu totul la un alt nivel decât pace și bucurie, care o experimentăm deja acum. Deci când Biblia zice vor străluci ca soarele, de aici începem să strălucim. Foarte important. Ok. Deci zâmbește, pentru că dacă l-ai pe Hristos, strălucești. Da, o să-ți aducă uneori ură, uneori împotrivire, dar mai bine să strălucești și să ai împotrivire decât să nu strălucești deloc și să fii totul să fie ok, dar nu strălucești deloc. Nu e o poziție în care vrei să fii. Și atunci, chiar Scriptura zice, dacă ești pregonit, persecutat din cauza... Mersi, Seigneur. Hai să citesc acest text.